Salut, stimați abonați și prieteni al canalului meu. Azi, la fel, este o zi de odihnă, de duminică, și vreau să vă arăt un mic caz despre un cupășel. Acum mă duc după casă și vă arăt cupășelul și vreau să spun cu ocazia asta. Iată, aici la mine este locul după casă. Și aici am câteva găini și merge vorba, iată găinușile mele, merge vorba dinspre cupăcelul ăsta, vedeți? Ăsta este un cupăcel de pom de vișini hultuiți și dinspre ce merge vorba, acum vă lămuresc. Dacă uitați și roadă frumoasă. Cupăcelul, după cum am zis, este hultuit, are vișini foarte mușcate, chiar seamănă cu cireș. Dar pot să alt că ele sunt vișini numai după și guști, așa nu pot înțelege nimeni despre ce merge vorba. Cupăcelul ăsta, după cum vreau să vă arăt, este la vecin în grădină. Iată-l, iată-l, vedeți, aici este o setcă. Dacă am și arătat mai aproape, iată rădășina lui merge, iată, după cum observați, în partea asta, în partea lui, la vicini, iată lui, iată dacă se observă, iată merge rădășina aproape lichid. Și ce s-a întâmplat? Iată lui, aici este o roadă foarte bogată, după cum văd eu, și uitați-vă mai departe. Putem să mă dăm într-o parte. Aici. Înseamnă că ce s-a întâmplat. Cupăcelul, anul trecut, era toate crângile în partea aceea, numai câteva crânguți erau la mine în grădină. După ce a căzut omătul de primăvară, el nu s-a rupt, dar în schimb din partea aceea au trecut tot în partea aslantă și amus primește așa. Că în partea aceea, înspre dânsă, au rămas câteva crânguliți, e ca singur vedeți, că nu a fost zăpadă, el a căzut multă zăpadă și s-a îndoiet și a chicat în partea mea. Nu s-a rupt, dar s-a ținut așa, și că ies că mai mult de 80% din copac, el este în partea mea. Și iată, și cred că toate vișinile astea am să le mâncăm noi, după cum vedeți, îngro. Și ia că chiar gustăm vă câteva și să vă spun, uitați-vă ce sunt mușcate, ia uite ce vișini, astea nu-s cireș, ia cât ales. Ele sunt dulci ca cireșele, numai că puțin acșoare, nu ca fiecare vișin. Ia cât o pun în gură, ha. Le mai lăsăm vreo 2-3 zile și ne apucăm de mâncat. Mulți nu pot mânca din pricina că ele sunt acșoare. Dar dacă mai stat vreo 3-4 zile, ele să fie dulci ca cireșele. El este copac cultuit. Aici cu coșul meu. Aude. Și îi mănâncă. Au și coșul. E că dă-l. Au și mușcate. Nici cireș n-au și mușcate. Au și erudit, nu ca așa. Una mai mușcată decât alta. Au cireșele. Și încă sunt multe, nu ca așa. Au și în partea aceea câteți. Uitați-vă. E cât ales cu ușat. Una lângă alta. Așa că aici este istorioara mea cu copacul. Copacul vecinului. Dar în realitate mâncăm noi. Hai să rupim pe asta uși mușcată. Bun. Au și așa și crânșul.
una lângă alta. Iată de mai departe, iată vedeți setca și copacul este în partea asta. Noi căutăm să apropiem mai aproape, ca să fie mai clar.